am aterizat în Cambodgia, la Siem Reap. Vizele le avem pregătite, ne așteaptă transportul, mergem direct la Floating Village. Raining season coming, the water is over there. Au aici electricitate doar de 2 ani. Către Angkor Wat. În sfârșit în fața noastră. În reprezentările astea se înțelege care sunt chinezi. Este templul junglei. Primul impact e foarte cald. Exact cum ne așteptam. Mie îmi plac foarte mult aeroporturile în care ai direct acces afară. Vedeți? E practic un balcon. Mergem spre immigration. A venit să ne aștepte un domn foarte drăguț. Ne duce să ne plimbăm cu barca. Ia uitați ce fain e. Este foarte cald, dar e fain. Siem Reap. Here I go to get a car. Se merge un pic așa ca în România, cu căruța, cu motocicleta. Aici o casă costă între 5.000 și 10.000 de dolari. Să chinui să fac. Ok, costă 20 de dolari de persoană biletul pe barcă la Floating Village. Plătesc și copiii și sub 10 ani nu plătesc. L-am întrebat pe domnul dacă putem să urcăm într-o casă. Zis că putem. Raining season coming, the water is over there. Wow, apa ajunge până acolo sus când plouă. Ne spunea domnul că în sezonul ploios aici e plin de apă și merg cu barca la școală, la serviciu. Iar când e sezonul uscat, merg cu motocicleta. Pământul este foarte uscat, e roșu și e foarte fertil. Au foarte multe fructe, ca în Asia, așa, mango, dragon fruit, durian. Am ajuns la barcă. Când le-am văzut prima oară, mi s-a părut că sunt ca în Egipt bărcile. E mâlos tare râul. Hai, Robin, trece în față, mama. Hello. Hello. When the raining season, the water is over the tree. Yeah? Ați înțeles? În sezonul ploios apa ajunge deasupra copacului. Așa e de mare debitul apei. Dar știți ce e fain? Casele, deși sunt construite pe piloni, au decorațiuni tradiționale. Aici e spital. Ne-am apropiat de oraș. Ei au bărcuțe cu care merg la pescuit. Casele sunt super înalte. Ați văzut ce înalte sunt? Ajunge apa până chiar sub casă. Au aici electricitate doar de 2 ani. Yes, acolo e familia cea mai săracă, nici măcar acoperiș nu au. Dar sunt case și pe partea cealaltă. Deci vă dați seama ce mult se ridică apa dacă sunt atât de sus. Impresionant! Acolo e o fetiță care are ghiozdan. Oare unde merge la școală și oare unde își face temele? Casa unde? Casa ei. Când mergem prin locurile astea ne dăm seama că suntem de binecuvântați, că trăim unde trăim și mulțumim lui Dumnezeu că avem tot ce avem. Toți copiii muncesc. Și șoferul nostru de la parte, un copil care are 14-15 ani, ori muncesc în bărci, ori pescuiesc, ori cară chestii, vedem, fiecare face de ceva, deci nu sunt copii, practic muncesc de când se nasc și pentru ei este normal. Uite ce frumoasă e asta mică! Și peștele aici, fii atent, uite-l în apă până la brâu. Mă întreb cât o fi de sănătos peștele care se pescuiește în apa asta atât de murdară. Nu neapărat murdară că sunt gunoaie, ei vin foarte mult mâl. Oh, there are so many fish.
aici se termină turul. Este un magazin cu suveniruri, este și restaurant. Și aici sunt niște crocodiles. Zici că sunt morți. Vedem apusul pe lac. Asta a fost plimbarea noastră la Tonle, la lac. A fost o lecție de viață. A fost pentru noi dureros, dar cred că e mai dureros pentru ei să trăiască pe râu, din râu, pentru râu. Și cred că e ciudat să știe că vine lumea să-i vadă ca la circ, ca la grădina zoologică mergem. Inițial noi am mers pentru casă, dar automat vezi oameni care trăiesc acolo, vezi copii care muncesc, e greu. Și hai să vă mai zic una. Am aflat că din cei $20 pe care i-am plătit pentru biletul să mergem cu barca pe râu, $20 de persoană, la oameni merg doar 20%. Restul de bani merg la guvern. Ne gândim dacă dăm $20 în bilet îi ajutăm cumva, dar de fapt la ei ajunge doar o mică parte. Haideți să vă arăt unde stăm la Siem Reap. Hotelul se numește Hillocks. Este un hotel de 5 stele la care ne permitem să stăm deoarece o noapte cu mic dejun inclus costă $65. Scuzați deranjul, copiii s-au dus la piscină și au lăsat totul vraiște. Eu zic că e cam frumos, așa-i? Fain, nu? Nouă ne place. Hai la piscină acum. Putea Robin să nu fie deja în piscină. Putea. E primul. Îl dă mereu startul. Ia uitați-vă cu ce călătorim! Salută, Robin! Hello! Salută, Nico! Nu ești cu noi? Salut! Have a nice day. Have a nice day! Mergem pe Pub Street. Șmechere. Mai șmecher ca acolo. Hello, Cambodgia! Cambodgia a fost colonie franceză. Și spunea domnul șofer că dacă mergem în centru vedem clădiri coloniale ale francezilor. Aici la El Toro Grill recomand. E foarte bună mâncarea și au și fără gluten. Știu despre ce e vorba. Am pornit aventura către Angkor Wat. E ora 5:30 dimineața, mergem cu tuk-tuk. Templul pe care ne-am dorit atât de mult să-l vedem în realitate și despre care am văzut atât de multe documentare, în sfârșit în fața noastră. Îl vizităm la răsărit, când se spune că este cel mai bun moment în care să faci aici fotografii. Templu construit între 1113 și 1150, s-a construit ca templu hindus, dar acum este templu budist. Este singurul templu care se uită către vest. Toate templele sunt construite cu fața către est în mod normal. Acest templu se uită către vest pentru că
A fost construit către strada principală și în plus are legătură cu moartea. Un om care moare merge la vest și se uită către est pentru a se reîncarna. Cel mai înalt vârf al templului are 65 de metri și ca formă de respect toate clădirile din Siem Reap sunt mai joase decât templul. În templu sunt 1000 de statui Buddha în tot templul. Și sunt 4 piscine pentru curățarea păcatelor. Se intra și se ieșea curat, curățai. Iar aici este centrul Angkor Wat. Aici este. They taking a photo. Ce să vă zic, a fost foarte frumos să vizităm Angkor Wat-ul. Sunt oameni care cred că aici este centrul universului. Emoționant. Sunt persoane care cred că e centru hindus, sunt care cred că e budist, sunt care cred că a fost construit de împărat, alții spun că a fost construit de extraterestri. E plin de simbol și de energie bună. Am făcut-o și pe asta. Am uitat să vă spun că Angkor Wat este cel mai mare monument din lume. Deci nu doar cel mai mare centru religios, cel mai mare monument. Care se uită către est. În 1910, un arheolog francez a venit și a tăiat jungla ca să descopere acest templu. Bayon înseamnă eșarfă sfântă, deci o purtau soldații la război ca să nu fie răniți. Și în reprezentările astea se înțelege care sunt chinezi, pentru că au lobul urechii scurt și barba lungă și coif, iar cambogienii au lobul lung la ureche. Smile. 260 de fețe, asta are zâmbetul cel mai larg și se uită către est, fața care zâmbește, iar fața care e tristă se uită către vest. Suntem la Angkor Thom. Nu cred că v-am zis, e templul Bayon, dar se cheamă Angkor Thom. Mai devreme am fost la Angkor Wat. Frumos așa. Îmi place foarte mult. Cred că îmi place mai multe sate decât Angkor Wat. Aici este foarte frumos. Foarte frumos. Au fost 10.000 de muncitori pentru construirea acestui templu și 500 de artiști au lucrat. Sunt reprezentate de la scene de război, din războiul civil, de la scene din viața normală, căsnicii, cum se mergea la vânătoare, cum medicii vindecau bolnavii, deci sunt scene din toate aspectele vieții. Explica domnul ghid că atunci când vedem statui cu 4 fețe care deasupra capului au un lotus, sunt budiști. Dacă au coif, înseamnă că sunt pentru hinduși. Uitați cum se odihnesc domnii. Au hamac, hello!
Nice to meet you! Vezi cum se întâlnesc? Cum se odihnesc oameni? Sunt oameni cu handicap care cântă la instrumente ca să adune bani. Am ajuns la Taprom. Înseamnă Old Brahma. Acesta este locul unde s-a filmat Tomb Raider. Iar în spate copacul ăsta pe care îl mai cheamă Silver Tree, pentru că într-adevăr e argintiu. Are peste 200 de ani. Ia uitați cum a crescut copacul pe zid. Îmbrățișează-l tu. And this chambak different part of wood. This very heavy. Ia uite cum a crescut copacul ăsta. Zici că e un șarpe pe zid. Și aici zici că e un șarpe pe zid. Este templul junglei. Zici că într-adevăr este un șarpe. Cad pietrele pentru că se deteriorează. Dar toate zidurile sunt îmbrățișate de copaci. So the name of these trees are? Spong. Și aici, cea mai faimoasă parte din templu, faimosul copac care a crescut peste ziduri. Pe aici se plimba Angelina printre gloanțe. Foarte mulți turiști și începe să se facă foarte cald. Am petrecut 26 de ore în Cambodgia. Ați văzut ce se poate face. Am fost la Floating Market, am fost aseară la Pub Street. Azi dimineața am vizitat cele mai importante 3 temple, Angkor Wat, Bayon și Taprom. Hello! Mai stăm o oră la piscină, luăm prânzul și plecăm la aeroport. Nu v-am spus câți bani am dat pe bilet. A costat 60 de euro de persoană de la Kuala Lumpur până la Siem Reap. Ne-a plăcut foarte mult în Cambodgia, este curat, oamenii sunt foarte atenți, ne-am simțit în siguranță, prețurile sunt mici și e o destinație pe care o recomand. Recomand să veniți, să vedeți pe pielea voastră cât e de frumos. Vă pup! Pa!